Salutare, prieteni! Astăzi o să schimbăm, o să înlocuim arcul pe stânga de la Renault Megane 2. Am cumpărat un arc de la Autocarma, un arc nou de la Monroe și am avut o surpriză. Atunci când cumper un singur arc, nu cumper pereche, nu are garanție. Cumperi un produs nou și nu ai garanție. Bine, așa scrie cu pix. Acum mă gândesc în caz de vreo situație în care se defectează, în 2 ani de zile, dacă acționezi în instanță, cu siguranță vei câștiga. Eu, dacă îl voi monta în regim propriu, nu o să beneficiez oricum de garanții și nu m-a interesat prea mult. Bun, pentru început, scoatem capacul, dacă avem, punem cricul, slăbim... Bine, slăbim perzoanele înainte să o ridicăm pe cric, punem cricul, desfacem roata. Voi pune pauză și vom continua. Bun, am desfăcut roata. Hai să vedem ce trebuie să facem în principiu. Trebuie să facem bieleta antiroliu, să o slăbim și o scoatem. Trebuie să slăbim șurubul de aici, de la fuzetă, să-l scoatem. Și apoi... desfacem cele 3 șuruburi de aici. De fapt nu, am greșit. Rectificăm. Slăbim șurubul de la bieleta antiroliu, îl desfacem. Slăbim fuzeta, desfacem șuruburi și după care încercăm să scoatem amortizorul din fuzetă. Dacă nu este înțepenit, va ieși. Și nu va fi necesar desfăcut altceva de la fuzet. Și se va lăsa în jos. Dacă nu iese, atunci lucrurile se complică. Eu, deocamdată, o să încerc așa, pentru că, în principiu, am mai schimbat arcurile acum câțiva ani și am băgat vaselină aici. Și poate mai există un soare și va aluneca. După ce iese de aici, din fuzetă, îți facem cele 3 șuruburi de sub. Și iese amortizorul cu tot, cu arc. Și apoi vom utiliza prese speciale și le vom scoate. Deci, principalele scule sunt, bineînțeles, cricul, un levier pentru a împinge bara stabilizatoare ca să putem să scoatem bieta antiroliu, presele, o cheie de 13 pentru o rozetă pentru șuruburile de sus, o cheie de 19 pentru fuzetă, o cheie de 16 pentru bieleta antiroliu și un clichet sau un teu de forță sau folosiți inelare sau alte scule, pistol, pneumatic dacă aveți. În principiu cam astea sunt toate sculele. Mi se pare că aici mai trebuie tubulară de 18, mi se pare că e 18, aici nu este 19 și o să mai... e autovulară atunci când îți fac arcul. În rest, nu este mare lucru. Hai să continuăm. Bun, am desfăcut bieleta antiroliu. Lăsăm într-o parte, nu contează. Am desfăcut fuzeta, am scos șurubul. Și pentru că a fost unsă, vezi, deja s-a deplasat un pic când am desfăcut. Da? Acum o să lovesc cu piciorul în fuzeta aici. Și uitați că deja iese. Deja fuzeta a eliberat amortizorul. Da. Bine, cu o mână nu prea o să și filmez. Dar acum o să slăbesc cele 3 șuruburi, să le desfac de sus. Ce am uitat să vă spun este că trebuie să slăbiți înainte să faceți aceste șuruburi, trebuie să slăbiți șurubul de la amortizor. Bun, am scos și arcul cu tot amortizor și acum vom desface amortizorul, șurubul de aici. Dacă se învârte în gol, ori ținem contra aici cu un imbus, ori prindem, tragem manșonul de cauciuc de aici în jos și prindem cu un clește mox de la de instalații și ținem contra.
Acum l-am poziționat și vom încerca să îl băgăm. Uite, cu o mână. Aici. Bun. A intrat pe poziție aici. Și apoi împingem. Nu știu cum să arăt. Împinge de jos. La sub disc. Și se mai sucește ca să intre tabla asta în spate. Pe șanț. O să-mi trebuiască două mâini, din păcate, și nu pot să vă arăt. Dar ați înțeles. Bun, a intrat și acum mungem fiecare șurub și îl băgăm înapoi. Las ca să vine și aici. Da, fiecare șurub uns înainte de monta. Bun, am terminat treaba, da? Fiecare șurub pe care l-am făcut l-am umplut de vasilină. Se va așeza praf acolo și va rămâne un strat protector. Am apropiat rezonul la roată. Da? Și după care lăsăm cricul jos și vom strânge roata cum trebuie. Am terminat de această dată activitatea. Vă aștept și altă dată. Spor la treabă!